Aici am dat vârsta de să te Minecraft pe creativ. Da. Am uitat contul meu uman, skin-ul meu uman, că nu mai știți, Fed Balbec. Da, că am uitat contul să nu vă supărați. Da. Am făcut o săptămână mai mult să facem o săptămână. Am banul ăsta, a făcut cam foarte mult o săptămână, nu știu de ce. Aș punem aici, că am dat terminat, că nu vreau să termin, să mai muncim și noi. Suntem singuri pe mapă, că am noi intrat în uite că va tu mai tenis. Da, dacă nu știți, o vă spun numit. Chiar dacă filmăm deja suntem cam mult, nu mi pasăm cam că nu o să terminăm cam tot. O să facem doar în banul chestiile. Da, o să fie cam un nu, dar nu chiar faceți, nu-mi pasă. Da. Da. Bine, a revenit. Cred că nu s-a auzit ceva, doar. Bine, da, s-a revenit. Sunt cu 2 șuioane în cameră, a vorbit-o cu ele să tacă. Cam, vaca, mătii! Ce faci noaptea, mulțumesc, vacă. Dar tot este o mână. Făcut un dumuneț. Faci drumul chiar. Da. Da. Și punați-mi. Da, așa cucăm. Mama ține. Mama asta nu mi ridică. Și eu nu ridică. Mama ține. Da. Cam. Pe de timpul știm că suntem pe game mode. Ducem apita în ban. Ca să cam terminăm. Spune eu terminat. Mai apit. Terminat. Toți nu poate episodul ăsta. Că nu pot termina. De ce nu o să termin toate? Că nu o să mut animale cu episodul 3. Poate o să fiu cu cineva pe mapă. Da, o să vedem noi. Sunt prieteni să văd. Intră pe Seven. Da. Să știți că pe Seven-ul ăsta ține Onan. Onan îs eu cam. Mă dați permisiunea de Onan. Să fiu pe Seven. Da. Și că mai fac. Totuși. Am și o casă pe cont ăsta. Da. Și noi o să facem chiar pod, o să facem cam toate. Chiar toate animale. Că știți, foarte simplu de împotezi. Dar nu o să mai fac. Nu știu, poate facem episodul ăsta. Nu știu. Tuc, tuc, tuc. Tuc, tuc, tuc. Tuc, tuc, tuc. Buc, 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 buc.
Știți că eu spun numai buc, adică mai mult carte. Buc, buc, buc. Să ziceți în comentarii cine e Pațescoana. Eu cam îmi place și nu-mi place, nu știu. Prietena mea e ca un două, îmi place și nu-mi place. Da, Scoana e chiar frumoasă, da. Ziceți în comentarii cam. Deciția voastră. Da, aici o să puneți cana. Aici. Da. Și aici o să punem. Da, așa cam. Aici cam o să fie podul. Poate putea să punem aici. Când a început am o scenă. Da. V-am zis asta. Am făcut-o cu Andreea, nu știu skin, nu știu cam, skinul ăla frumos, nu știu anex, nu știu cam, sigur să știm. Dacă să de ceva pe spontan, în vina mea îți musafine. Da? Hai sau cam, nu știu ce o să pun în pot. În pot nu o să pun toate. Da. Bine, și-a nevenit. Da. Da. Până știi că mai șmechem. Nu știu cam știți sigur. Da. Și fac și vede prin stică. E chiar șmeche, n-a stica. What? Cam greu, știți că nu-i foarte. Aia suntează, că tu n-a sunat eu. Hai, cine? Eu sunt cu... Dar s-a nevenit. Se mișcă un tunac când filmez plan. Se mișcă un tunac. Cred că nu știți. Se mișcă. Când... Da. Se mișcă un tunac atât de tare. Stem. Da, așa intrăm aici. Vedem cum e. Cred că o să fie foarte frumoasă. Dacă știți. Azi să-ți comentarii cum e. Da, o să facem mai mult rapid. Încerc. Ca să ne grăbim. Ca pe facem o oră. Știu. Foarte concentrat, nu pot vorbi. Da, s-a terminat. Și frumos aici, bă. Ziceți în comentarii cam cum e.
Așa ne vedem. Da, cred că aici încheiem episodul. Dacă v-a făcut uitat, a fost Denis Fâștența. Nu Denis.